s-a liniștit acolo unde e stăpân păcatul. Căci acolo e închis dreptul și e liber vinovatul. Ci dermagăstând acolo, a se înstăpâni lumina, care răsplătește cinstea, care osândește vina. Nu s-a liniștit acolo unde nu primesc mustrarea, căci acolo vine grabnic haosul și lepădarea. Ci te roagă stând acolo spre smerenia curată, care aduce pocăință și îndreptarea adevărată. Nu s-a liniștit acolo unde e vorba prea ușoară, căci acolo e și bârfirea, care dragostea omoară. Ci te roagă stând acolo spre evlavia cea sfântă, care aduce părtășia ce pe toți binecuvântă. Nu s-a liniștit acolo unde-i prea mult râs și glume, căci de acolo pleacă Domnul și un duh stricat din lume. Ci te roagă stând acolo pentru cei cu această stare, căci dacă nu torc spre lacrimi, merg cu toții spre pierzare. Nu sta nicio clipă unde niciun suflet nu se frânge, unde-i prea belșug și cânte, căci acolo Duhul plânge. Ci te roagă ca să vină cât mai grabnic suferința, care poate aprinde Duhul și învia din nou credința. Alăture-te celor buni pe calea mântuirii și în poarta veșnicei minuni ia-ți mantia sfințirii, căci numai nașterea din nou dă drept la moștenire. Acolo unde orice epou un cântec de iubire. Unește-te un gând și un țel cu frații de-o credință și nu te despărți de fel prin nicio suferință, căci numai părtășia lor e un scut și o apărare atunci când fără ajutor ai merge spre pierzare. Și luptă-te cu braț viteaz, statornic și împreună, mereu mai hotărât de azi și până la urmă, căci doar așa prin jertfă treci din moarte la înviere, iar la intrarea cea de veci ai dreptul ce se cere. Amin. Să fie Domnul.